La Oțelul Roșu ați hotărât să le faceți o surpriză copiilor. Spuneți-ne câteva cuvinte despre acest lucru și cum v-a venit această inițiativă, cum a apărut această inițiativă. Te salut, Matei. Da, astăzi, după cum bine vedem, ne pregătim. În circa 30 de minute o să plecăm cu carul alegoric, dacă pot să-l numesc așa, pe toată raza orașului Oțelul Roșu, ca să încântăm copiii, să le mai ridicăm moralul și totodată spun eu să le și mulțumim pentru că au avut răbdarea necesară până acum și au stat de atâta vreme în case. Acest car alegoric este gândit de către Teatrul Da de la Reșița. Pe această cale îi mulțumesc și domnului director că a avut bunăvoința să vină și să participe la acest eveniment pe care l-am gândit împreună și vreau să mai mulțumesc totodată pentru faptul că a venit gratis, nu a vrut să ceară niciun ban și chiar cred că copiii de pe raza orașului astăzi vor fi încântați de acest lucru. De această surpriză, nu? Unde va putea fi văzută caravana? Am înțeles de la dumneavoastră că va încerca să acopere toată raza orașului. Da, voi conduce această caravană și vom încerca să acoperim toată raza orașului, inclusiv în cartierele cu blocuri. Între blocuri ne vom intra acolo unde avem, bineînțeles, posibilitatea ca să întoarcem coloana, mașinile, da, înțeleg. Mă bucur și pentru copiii care astăzi vor ieși la geamuri, vor ieși la porți, acolo unde sunt case, da, și se vor bucura.
Thank you.